Începem o nouă zi, tot în Germania, și dacă ieri am mers către sudul Germaniei și către Liechtenstein, astăzi o să mergem în continuare înspre nord, în direcția orașului Stuttgart. Nu o să ajungem până la Stuttgart, dar o să oprim cumva la periferia acestuia și pe drum o să vizităm, bineînțeles, două castele extraordinar de frumoase. Dar toate astea un pic mai târziu. Și la primul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, castelul Sigmaringen, localizat în localitatea cu același nume. El reprezintă cetatea de scaun sau castelul de scaun al prințului de Hohenzollern și a fost reconstruit în anul 1893 după un incendiu foarte mare. Ziceam că în 1893 castelul a ars aproape în totalitate, sau cel puțin a fost distrus destul de țapăn. Și ce este interesant este și de ce. Pentru că aici în oraș ei aveau furtune de diametre diferite și din păcate când au venit să intervină să stingă incendiu, nu s-au potrivit furtunele și din motivul ăsta o foarte mare parte din castel a ars. Oglinda din spatele meu are o poveste interesantă. O poveste care începe în Veneția, Murano, pentru că ea este făcută din sticlă de Murano și pe vremea aceea era foarte greu să transporti o oglindă atât de mare peste Alpi și să o aduci, bineînțeles, în Germania. Așa că au făcut ceva foarte inteligent și anume au luat oglinda, au dezmembrat-o, au băgat-o în butoaie, iar în butoaiele respective, au turnat unt. Untul s-a întărit și astfel butoaiele respective au putut fi cărate cu căruța și aduse aici în Germania. E scaun din plastic de Murano, transportat în unt. L-au transportat cu sclavii. În margarină. Da, în margarină cu sclavii l-au cărat. Părea nu te pune, că n-ai voie. Servitor. Am vizitat castelul, palatul. În total ne-a luat o oră și un sfert, cam așa. Interesant este că, în mod normal, un bilet era 14 euro de persoană și noi am plătit 29 de euro pentru 3 persoane. Și în plus față de asta, în mod normal trebuia să mai plătești încă 7 euro ca să vizitezi și armorii, unde erau scuturile, armurile și așa mai departe, iar la noi a fost gratuit. Acum, nu știu, am fi prins noi vreo reducere, vreo zi mai specială, habar n-am de treaba asta. Da, una peste alta mi-a plăcut foarte mult și chiar a fost
A fost drăguț, a fost mișto. Acum urmează să mergem să îl vizităm pe celălalt. Vă zic mai multe când ajungem acolo. I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken-hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Ooh, I guess it wasn't true. Ne aflăm la a doua oprire pe ziua de astăzi și ultima de fapt, castelul Liechtenstein. Fundația acestuia datează de prin anii 1388-1394. Undeva prin 1802, cetatea de apărare care se afla aici s-a prăbușit aproape complet și pe locul acesteia a fost construită o cabană de vânătoare. În anii 1840-1842, această cabană a fost din nou demolată de către un conte care a văzut frumusețea locului și a decis să-și construiască aici un castel ca cele din povești. Așa a luat naștere castelul Liechtenstein, pe care îl vizităm noi astăzi. Ooh, I thought it'd be me and you. Ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. I thought it'd be me and you. Am ajuns și la cazare și acum hai să vă fac foarte repede turul. Și anume, este un apartament cu două camere într-o casă veche, arată cam așa. Acolo avem loc unde parcăm mașina, este în fața casei și o casă destul de veche, scrie de fapt și de drept, scrie inclusiv de când este casa. Și dacă văd bine aici, ceva cu 1843, pe acolo. Da, în fine, ok. Și să intrăm repede înăuntru. Și avem așa, avem holul. În partea stângă avem sufrageria cu un pat mare matrimonial. După care avem bucătăria, toaleta cu o chiuvetă, dușul cu altă chiuvetă și mașinile de spălat. Dar asta nu e tot, pentru că mai avem încă o sufragerie sau ce-o fi, nu știu exact, și cu nu hotă, cum îi zice, sobă. Dar ce e cel mai mișto este partea asta, pentru că avem o mică terasă în spatele casei. Avem și un râu care se scurge, inclusiv cu o mică grădiniță. 76 de euro pe noapte pentru 3 persoane a costat. Probabil încăpeau și 4 persoane. E cald, e curat, ca de obicei, e super. Nu am ce să comentez. Cam atâta pe ziua de astăzi, suntem chiar obosiți, începem încet încet să simțim și kilometri și numărul de pași făcuți pe zi. Așa că astăzi o să mâncăm și
ne mai relaxăm un pic. Mâine urmează, bineînțeles, o nouă zi, cu noi aventuri și noi locuri de vizitat. Până atunci, noroc! Numai bine!